Bună seara și bine v-am regăsit la emisiunea Viața într-o respirație conștientă. Numele meu este Lucieta Gavril și sunt gazda acestei emisiuni, unde vă invit pe toți să respirăm conștient și natural, în primul rând pentru a ne apropia de noi înșine, pentru că toată emisiunea aceasta de când am transmis prima sa ediție, despre asta este. Despre apropiere de sine, despre regăsire de sine, despre revenire la sine, despre reîntregire de sine, toate cu sine. Deci, ideea este că este o emisiune despre noi, despre mine, despre tine, despre oricare ajunge din întâmplare sau nu să asculte vreuna din aceste ediții. Încă o dată vă urez bine ați venit și, după cum vedeți, ne-am pomenit și cu vara, nu știu în alte părți pe unde o-ți fi, dar în orașul meu de baștină, de reședință în București, este chiar foarte cald, deși este ora 7 seara, așa încât, ca să ne răcorim, sau poate bine zis să mă răcoresc eu un pic, am pus o fotografie cu apă, cu o rățușcă pe apă, rățușcă pe care am fotografiat-o acum câteva zile în grădina botanică din București. Numai că nu este strict, fotografia n-am pus-o numai așa ca să mă răcoresc un pic, pentru că până la urmă puteam să o pun numai pentru mine, nu trebuia să o arăt tuturor. Dar am vrut și vreau să, în această emisiune, să ne oprim un pic asupra liniștii. După cum vedeți, lacul pe care l-am fotografiat în grădină era foarte liniștit, fără niciun pic de val, nicio ariere de vânt, nu era în ziua în care am fost noi acolo. Erau mai multe rațe sălbatice cu puișorii lor, cu rățuște mici care se plimbau pe acolo. Totul era o imagine idilică și o atmosferă extrem de calmă, de caldă și de echilibrată. Drept este că noi am fost în timpul săptămânii, nu am fost în weekend. Probabil că în weekend este mult mai mare balamucul, dar acum nu despre balamucul dinăuntru nostru vreau să vorbim, sau poate de ce nu, ci în primul rând despre echilibru și liniștea. Și de ce vreau să respirăm practic mai mult, că doar nu o să stăm de vorbă despre asta. De ce aș vrea să respirăm mai mult pentru echilibru? Pentru că am observat în ultima vreme, în ultimile luni, mulți dintre cei care mă contactează exact în acest scop. Sunt tot felul de lucruri care se manifestă în interiorul lor în special, lucruri pe care lumea în general le recunoaște ca fiind diferite decât sau de cele pe care le-au experimentat în momentul în care s-au trezit. Vorbim de trezirea spirituală, da? De trezirea, revenirea la viață, practic. Și sunt manifestări și, nu știu, simptome și experiențe care sunt diferite decât ceea ce au trăit până acum. Și mie mi se întâmplă asta, dar ca un om care am experimentat și experimentez în continuare și furtuni și tornade, dar și stări de echilibru profund, astăzi aș vrea să respirăm și putem să începem chiar în secunda aceasta, ce rost are să pierdem vremea, să respirăm puțin împreună pentru a regăsi acea oază de liniște, de echilibru, dinăuntru fiecăruia dintre voi. Este oaza aceea către care puteți să mergeți în ocazia fiecare experiențe care nu este foarte ușor de dus sau foarte plăcută. Așa că vă invit, ca de obicei, să vă așezați comod acolo unde vă aflați și la fel ca de obicei să relaxați corpul, relaxați-vă capul în primul rând și umerii și dați-vă în mod simbolic jos toate greutățile pe care le cărați în spate. Puteți face și gestul fizic să vă luați niște bagaje grele
și fiecare cum le mai vede acum, din spate și cel puțin pentru un moment să le lăsați jos. Relaxați-vă și brațele, pieptul, spatele, coloana, picioarele. Și lăsați-vă să curgeți, să vă abandonați în brațele imaginare ale spațiului, locului în care sunteți așezat. Poate să fie o podea, poate să fie un pat, un scaun, un fotoliu. Lăsați-vă îmbrățișat de această energie care se află acolo, în spațiul vostru de siguranță, materializată, cu un singur scop, cel puțin acum. De a vă servi pe voi. De a vă servi pe voi. Și pentru ca experiența să fie cu adevărat liniștitoare și să ajungeți la un echilibru cât mai profund în timpul ei, haideți să relaxăm un pic și mintea, pentru că este obișnuită să fie tot timpul în agitație, să fie tot timpul în mișcare, să fie tot timpul gălăgioasă. Și nu este nevoie să aplicați vreo metodă, cine știe ce sofisticată, vreo tehnică ieșită din comun, secretă, ca să vă liniștiți mintea. Nu. Este suficient să-i spuneți o dată, de 2 ori, de 10 ori, de 100 de ori de acum încolo că îi dați voie să se relaxeze. Că îi permiteți ei și vă permiteți vouă să se relaxeze. Pentru că, așa cum am spus de multe ori, noi suntem cei care ne ținem mintea mereu în priză. Oricât de mult ar vrea să ia și o pauză, să ia și o vacanță, să se ducă undeva, noi tot timpul ne agățăm de ea, cerându-i tot felul de lucruri, soluții, răspunsuri, explicații, analize. Ei bine, este timpul să lăsăm mintea să se relaxeze. Trăim în niște vremuri, trăim niște timpuri în care, încet, încet, veți observa, dacă nu ați observat deja, că în multe momente în care veți dori să faceți lucruri pentru voi, deci strict pentru voi, nu vorbesc de servici, nu vorbesc, veți dori să fiți cu voi, veți dori să faceți ceva pentru voi, înăuntru vostru sau în afara voastră, veți observa, repet, că mintea nu mai funcționează sau nu va mai funcționa. Cel puțin nu așa cum erați obișnuiți. Am intrat într-o eră, drept este, suntem la începutul ei, dar asta nu înseamnă că energiile nu se simt foarte puternic de pe o zi pe alta, pe zi ce trece. Am intrat într-o eră în care vor predomina simțurile, iar ca să simțiți, ca să simțim cu toții, trebuie să ne deschidem. Trebuie să ne deschidem către aceste simțuri, nu să ne închidem
minții, dar să o punem ca și bagajele de adineauri deoparte. Mintea observă și puteți să observați cum observă. Mintea observă procesul acesta prin care noi cu toții am decis să trecem. Mintea observă schimbările care au loc la nivel de energie și la rândul ei simte. Așa că de acum încolo încercați să vă lăsați mintea să beneficieze și ea la rândul ei din plin de toate aceste energii noi, de tot ce aduc aceste vremuri noi. Așa că lăsați mintea să se relaxeze și voi respirați în continuare, permițându-i respirației naturale să coboare până în burtică, în mod simplu, elegant, neforțat. Și pe măsură ce vă simțiți respirația cum curge liberă, cum vă poartă pe brațele ei, în propriul vostru ritm, indiferent de cum vorbesc eu, ritmul în care vorbesc eu. O să intrăm împreună din ce în ce mai mult, mai puternic, mai profund în voi. În voi. Inspirați profund, deschideți-vă și primiți, indiferent ce, indiferent de unde, indiferent cât. Dacă sunteți singuri în spațiul vostru, puteți chiar deschide brațele mari, nu așa încetișor, puțin acolo, așa strânse, ghemuite lângă corp, nu, mari, să cuprindă tot universul. Și pentru că suntem într-o eră pe care am denumit-o cu toții era noi energii, haideți să invităm în această experiență și această nouă energie. Acum o să-mi spuneți poate că nu este o ființă pe care trebuie să o invit. Drept este. O să-mi spuneți că nu e vreo entitate de dincolo. Și asta este adevărat. Dar puteți, fără să analizați, pur și simplu să o invitați în spațiul vostru. Invitați-o și observați. Observați ce se întâmplă. Și voi continuați să respirați pentru că energia aceasta nouă curge, se mișcă
pe respirație și prin respirație. Nu numai, dar în primul rând. Inspirați și umpleți burtica cu tot ce vine către voi. Expirați, relaxați burtica și extindeți. Transmiteți ceea ce primiți întâi înspre spațiul vostru și apoi cât mai departe. Fără agendă, fără să vă apucați acum să fiți salvatorii lumii și să spuneți: transmit către fiul meu, către nevasta mea, către bărbatul meu, către univers, către România, către păduri, către oamenii bolnavi și așa mai departe. Nu. Nu. Energia aceasta nouă nu salvează. Energia asta nouă este aici și ies în fiecare clipă, nu numai în momentul ăsta, pentru voi. Eu am o emisiune chiar de acum 2 ani și ceva, care se numește și pe care vă recomand să o ascultați, chiar dacă au trecut 2 ani și un pic, care se numește Eu sunt noua energie. Eu, Lucieta, sunt noua energie. Tu, cel de pe partea cealaltă sau din fața calculatorului tău, ești noua energie. Oricine de pe planeta asta este propria sa energie, este generator de proprie energie nouă, multiplicator și cea care manifestă această energie nouă și o înmulțește prin manifestarea ei. Nu puteți transmite cuiva, puteți doar face pe cineva să o simtă dacă voi o simțiți. Dacă voi o conștientizați, dacă voi o primiți și dacă voi o creați. Așa că continuați să respirați și invitați-vă această energie nouă, într-un fel invitați-vă pe voi înșivă în experiența voastră și cu fiecare respirație ne vom adânci mai profund și mai profund în acea stare de echilibru de care vorbeam la începutul emisiunii. Și nu uitați că sunteți în egală măsură și observatori. Drept urmare, observați-vă. Observați-vă corpul ce face, cum se simte. Observați-vă mintea. Ce se întâmplă acolo în voi? Se întâmplă ceva? Poate nu se întâmplă nimic. Și orice ar fi este perfect. Și acum am să vă invit la o plimbare cu liftul.
Mergem să ne plimbăm cu liftul. Nu zâmbiți, de fapt zâmbiți dacă vreți, că și eu zâmbesc. Dar rămâneți la fel de înăuntrul vostru. Și am să vă invit să vă imaginați așa un lift, pur și simplu, fiecare cum dorește. Mai mare, mai mic, mai colorat, mai auster, cum vi-l doriți. Înspre care te îndrepți, vă îndreptați, ne îndreptăm cu toții. Fără teamă, nu ne ducem cine știe unde, o să vă placă unde mergem. Nu facem decât să străbatem puțin dimensiunile, oricum noi suntem multidimensionali. Ne străbatem puțin pe noi înșine și dimensiunile, dinăuntru și din afară. Nu este nimica de niciun motiv de îngrijorare pentru asta. Haideți să intrăm în lift cu curaj și cu încredere, cu tupeu. Liftul are pereți de sticlă. Și încet, încet ușile liftului se închid, iar voi continua să respirați. Și liftul începe să coboare. Și uitați-vă în jur. De-aia am spus că pereții liftului sunt de sticlă, în orice caz transparenți, pentru a vă permite vouă să observați ce se întâmplă pe măsură ce liftul coboară. Și primul nivel către care ne vom îndrepta va fi nivelul minții. Deci ne îndreptăm către nivelul minții. Chiar dacă nu înțelegeți sau nu știți ce înseamnă, asta nu are nicio importanță. Și încet, încet, liftul se va opri la acest nivel al minții. Ușile se deschid. Voi nu plecați nicăieri, că mai avem de mers în continuare. Dar observați. Observați, mai bine zis, observați-vă mintea. Suntem în lumea ei. Cum este lumea minții voastre? Cea reală, cea de fiecare zi. Este agitată, este multă agitație, ca la noi la metrou. Este liniște. Se mișcă ceva pe acolo, nu se mișcă. Este colorată, nu este colorată. Ce observați? Observați și respirați. Primiți informații. S-ar putea să primiți și reclamații, să știți. S-ar putea să primiți cereri. Este ok.
S-ar putea să nu primiți nimic și asta este în regulă. Ok, mai stăm aici câteva clipe, după care vom porni din nou la drum. Ușile liftului se închid din nou. Liftul coboară mai departe. Și ne vom îndrepta acum către nivelul corpului. Liftul coboară, voi puteți să vă uitați pe geam, să observați dacă se schimbă ceva pe măsură ce trecem de la nivelul acesta al energiilor minții la un alt nivel al energiilor corpului fizic. Repet, e o experiență personală, fiecare poate să vadă, simtă altceva. Inspirați adânc și păstrați-vă centrarea, fiți în propriul vostru echilibru. Sunteți doar un călător acum prin timp și prin spațiu și prin dimensiuni. Și atât. Asta nu înseamnă că nu trăiți experiențe. Dar doar le trăiți. Și încet, încet liftul se va opri din nou. Și de data asta am să vă invit să ieșiți un pic afară din lift cu curaj, nu se întâmplă nimic. Nu sunteți în vreun tărâm necunoscut, sunteți pur și simplu în tărâmurile energetice ale corpului vostru. Ieșiți un pic afară și plimbați-vă puțin prin jur și observați, ținând cont că sunteți în corpul vostru, practic, în corpul fizic, dar în energiile acestui corp fizic, observați ce observați. Inspirați adânc, profund și expirați. Și pe măsură ce voi treceți prin corp, fără să știți exact acum unde sunteți și cine, ce, cum sunt așezate lucrurile în corpul nostru. Nu asta e important. Dar pe măsură ce voi treceți pe acolo, prin diverse zone, totul de la celule până la organele principale, până la organele mari, sunt conștiente de trecerea voastră pe acolo și să nu credeți că trecerea voastră pe acolo va rămâne neobservată și fără rezultate. Echilibrul pe care voi îl duceți acum, acolo, va da roade. S-ar putea să zgâlție puțin la început, e adevărat. În
unele cazuri, pentru unele persoane. Dar după ce se mișcă puțin lucrurile acolo, după ce se cutremură puțin lucrurile, totul se reașează. Așa că plimbați-vă și respirați prin interiorul corpului vostru fizic. Inspirați până în burtică, lăsați respirația să curgă. Apropo, nu trebuie neapărat să mergeți cu picioarele. Puteți să zburați pe acolo. Puteți să vă deplasați sub orice formă vreți, în orice mod. S-ar putea ca unii dintre voi să simțiți o iubire profundă și foarte intensă sau o recunoștință față de locurile între ghilimele prin care treceți acum. Pentru că este vorba de vehiculul, instrumentul, haina datorită căreia voi vă aflați aici pe pământ și puteți trăi pe pământ ca oameni. Dacă simțiți să luați în brațe ceva, să vă luați în brațe pe voi cel care stați acum undeva într-o cameră și mă ascultați pe mine și trăiți experiența, faceți-o cu cea mai mare bucurie. Și încet, încet, noi împreună ne vom întoarce către lift. Nu trebuie să vă pare rău, puteți să vă întoarceți acolo oricând doriți, nu neapărat sub forma acestei experiențe. Și când suntem cu toți în lift, ușile se închid din nou și liftul pornește mai departe. Iar voi observați în continuare cum se derulează, cum se transformă sau nu, ce se întâmplă în afara liftului, da? Prin pereții transparenți ai acestea. Și următorul nivel către care ne îndreptăm pașii, în sfârșit, liftul se îndreaptă, este nivelul spiritului. Iar voi continuați să respirați și să lăsați respirația să vă umple cu totul. Vă umple și vă poartă. Și iarăși ne apropiem de ultima destinație a acestei călătorii, moment în care ușile liftului din nou se vor deschide.
Și aici chiar că vă recomand să ieșiți afară din lift fără frică, fără teamă, fără îndoială. Nu aveți de ce să vă îndoiți de voi și de lumea voastră. Faceți pașii cu curaj și observați ce se întâmplă în jur. Ce se întâmplă în jur și cum vă simțiți voi acolo, cum percepeți energiile de acolo și cum vă simțiți voi acolo. Mai este cineva pe acolo? Se întâmplă ceva? Sunteți singuri, poate? Sau poate nu? Trăiți-vă experiența. Sunteți în lumea voastră, practic. Sunteți în lumea spiritului vostru, al sufletului vostru. Inspirați adânc și primiți, luați, însușiți-vă tot ce este acolo, energiile de acolo. Aduceți-le în voi prin respirație. Și în egală măsură, simțiți-vă voi cum vă simțiți față de începutul călătoriei acestea, față de începutul emisiunii. Nu e așa că sunteți ca o apă liniștită? Nu e așa că sunteți ca o apă limpede? Acesta este adevăratul echilibru. Nu cel de la primul nivel și nici cel de la al doilea nivel. Aceasta este adevărata liniște din interior. Sursa de echilibru. Dar dacă totuși există cineva care nu se simte așa, ci din contră, se simte foarte bulversat, foarte agitat pe dinăuntru, este ok și asta. Continuă să respiri pentru că nu s-a întâmplat absolut nimic decât că ai scos la suprafață puțin din gunoiul de sub preș. Și atâta tot. Continuați să respirați și să vă bucurați. Nu trebuie să faceți nimic acolo. Pur și simplu să fiți și atât. Vă încărcați, sunteți în priză în momentul acesta. Dar vă încărcați cu echilibru, cu liniște autentică.
Mai stăm câteva clipe aici. Voi vă puteți întoarce oricând sau puteți rămâne acum în continuare. Continuați să respirați și să primiți pe inspirație și să extindeți pe expirație. Și deși cu siguranță că este minunat să stăm în aceste energii, ne vom îndrepta totuși către lift. Nu trebuie să spuneți adio, nici la revedere, nici să vă pară rău, pentru că aceste tărâmuri, acest nivel de care am vorbit se află în voi, nu pleacă nicăieri. Îl puteți accesa oricând alegeți, oricând doriți. Încet, încet liftul va porni din nou la drum, dar de data aceasta în sens invers. Și e o bună ocazie să observați din nou, pe măsură ce străbatem tărâmurile spiritului, ale corpului și ale minții, ce se întâmplă cu energiile. Cum se modifică acestea de la un tărâm la altul? Și cum nu este neapărat nevoie să se modifice așa. Pentru fiecare persoană, în parte, la nivel de mapamont, de omenire, e altceva. Dar pentru un individ, nu este nevoie să mai fie așa o mare discrepanță între primul tărâm, cum le-am numit generic acum pentru această emisiune, tărâmurile minții, tărâmul minții și ultimul, cel mai profund tărâm, tărâmul spiritului. Depinde de fiecare individ să echilibreze, să aducă un echilibru între aceste energii. Continuați să respirați. Și liftul trece de tărâmurile de care tocmai am vorbit și vine înapoi până în spațiul în care voi vă aflați. Un lift imaginar, sigur că da. Și vă invit să respirați și să lăsați respirația să curgă până în picioare pentru a reveni în totalitate aici, în spațiul în care voi vă aflați acum, în momentul de acum, în această realitate. Dați-vă voi așa să vă întindeți rădăcinile, să vă simțiți din tălpi cum vă pleacă niște rădăcini puternice și intră bine în pământ și se ancorează de pământ. Gaia la rândul ei este aici pentru a ne servi, poate mai mult decât oricine altcineva. Dacă n-ar fi fost ea, pământ n-ar fi fost. Noi pe pământ nu ne-am fi jucat. Și aceasta a fost călătoria de astăzi seara. Eu sper că v-ați simțit bine, sper că ați reușit fiecare dintre ascultători să
ajungeți, să atingeți acel nivel, poate unul dintre cele mai profunde niveluri de echilibru pe care le-ați simțit până acum. Eu asta mi-am dorit și îmi doresc prin această emisiune. Ca să reveniți, se creează un tipar. Și când va fi mai greu, când va fi mai nasol, când va fi mai dificil, veți trece prin lucruri mai dificile, să vă aduceți aminte senzația, nu numai energiile, dar să retrăiți experiența. Se creează o memorie acum a acestui echilibru. Nu o fi primul și nici singurul și sunt convinsă de asta, că ați mai trecut prin astfel de experiențe. Asta este cea din astă seară. Ok. Dacă vă doriți orice material dintre cele pe care eu le fac, le puteți găsi în magazinul meu, așa se numește, magazinul meu, de pe site-ul lucietagavril.com. Și cam atât pe ziua de astăzi, cam atât pentru seara de astăzi. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine. Sper să vă simțiți minunat de acum, măcar până mâine dimineață, când poate unii dintre voi ajungeți la servici. Vă doresc să vă simțiți minunat și echilibrați și liniștiți și frumoși. La revedere, o seară bună, mulțumesc că ați fost alături de mine.